să te ucem ea și acum eu joc un joc foarte popular care se numește Raft. Da, acesta este Raft. Acum jorât. Apăsăm aici. Apăsăm Survive. Și continui. Iată, sunt level 1. Hai să aruncăm ceva. Hai să aruncăm ceva ce ne pot să arunc. Hai să aruncăm apă. Ajutor! Să prindem această cutie. Bă, ce este acolo interesant? Bă, nu! Bă, hai, dar această cutie. Ce, serios? Ok, din prima dată îmi plinește resurse. Să vedem. Catch. Ok. Ok. Ok, dacă vă știți, eu sunt un mini hacker și această versie de Raft este hăcuită. Dacă la acest video o să avem 3-5 like-uri, eu o să vă arăt cum să scoați această versiune. Cum să scoateți hăcuită. Dacă vă uitați în inventarul meu, eu am foarte multe. Am ciocan. O să craftuiesc cârliguri am. Și pot scriu atât. De exemplu, opăt. Am eu. Ok, hai să prindem mai departe. Să prindem acest buton. Ok, nu s-a primit. Hai, trage. Și așa de greu. Ok, am primit 3 planturi. Să intrăm să craftuim ceva. Vreau să craftuiesc așa ceva. Ok, eu vreau să plec la toaletă. După o pauză scurtă, revenim. Iată, am simțit. Iată să mă întâlnesc. Dar nu de mult m-am trezit. Ok, hai să mergem mai departe. Vreau să lovesc acest box. Această cutie. Ok, hai, tragem. Ok, hai să aruncăm acolo. Ai și tu în aer poți să tragi. Dar facem așa chestii. Ok, hai să vedem ce pot să craftuiesc. Oi, eu nimic nu pot să craftuiesc. Hai să cumpărăm. Not new space. N-am spațiu. Mi-închipui de ce n-am spațiu. Ok, dar cum să ieși din acest magazin? Iată.
spațiu. Desmânc tot această mâncare. Am o întrebare. Cum pot să mănânc această mâncare? Ok, nu știu cum. Hai să trec mai departe. Brâc. Stop. Bă, ia uite. Ok, hai mai departe. Bă! Avion! Avion! Bă! Bă, ce șansă am avut! Bă, dar parcă... Ok, dar... Asta este ce este în geanta mea. Da, hai să mă adăugăm încă sloturi. Lăsăm pentru craft. Hai să craftuim. Ok, hai să craftuim. Hai să craftuim. 8 și 1. Gata, totul este gata, nu pot să atac rechinul. Încă la acest video o să avem 35 like-uri, o să fac un video despre carpanțe. Ok, hai să... Băi, mi-mi trebuie metal. O să pot să fac așa chestii. O, nu să pot să fac așa chestii. Bă, aici e țămintor coasa. Coasa este un acolo aici, până aici. Poți face așa. Logic. Ok, mi este foame. Ce? Ok, pot să...
Bă, uite câte. Oh, dirt scrap. Parcă rags. Bă, ce o să mai ajute această cădare? Nu știu la ce să mă ajută. Ok, hai să continuăm. Ok, hai să o luăm să mai aruncăm acum. Bă, nu trebuie metal, dar nu știu de ce nu-mi pică. Stop, să înainte ca să continuăm acest video, nu uitați să vă abonați la canal și să puneți un like la acest video. Ok, hai să continuăm, scuzați-mă de pauză. Video merge mai departe. Ok, iată am revenit. Hai să tragem ce ne-a picat. Ok, îmi trebuie scraps. Hai să adunăm sloturi. Uitați-vă, am flyer gun, signal. Hai să mâncăm. Hai să bem. Hai să plutim. Hai să nu plutim. Mie îmi trebuie metal ca să fac un ciocan și să cheltui toate resursele. Mie îmi trebuie un ciocan. Metal. 3 bucăți de metal voi puteți să-mi dați. 3 bucăți puteți să-mi dați. Vreodată să pot să căsesc un ciocan. Ok, haideți concluzie. Ok, ce este butonul закрыть? Bă, ce pot să fac? Serios, ploaie. Voi. Ok, noi. Vapor! Bă, n-am noroc. Inventory is full. Hai să plecăm la vapor. Ajutor! Nu, trește. Bea, fă ceva. Ok, puneți like dacă v-a plăcut acest video și nu uitați să vă abonați la canal. Cu voi a fost TV, Gen sau Alexandru. Paca.